Aici e și momeala și momitorul, făina de porumb fermentată. Nada pentru momitor este și ea una foarte simplă, o nadă în care baza este făina de porumb. Și astfel montura este gata de lansare. Așa arată punga solubilă. Suntem într-o primăvară foarte capricioasă, iar întrebarea este ce funcționează cel mai bine, punga solubilă sau momitorul. În momentul de față mă lupt cu un pește care a intrat pe punga solubilă, la momitor am o altă trăsătură. Rămâneți alături de mine să vedem unde o să prindem cel mai mare număr de pești. Punga solubilă sau momitorul. Unul e mincioc, vedem că avem și cealaltă lanțetă, dar probabil o să fie o plătică. Da, este ceva mic, e ceva mare. Aici avem o plătică mică pe care o să o eliberez foarte rapid. Ești liberă. Peștele nu este unul foarte mare, a intrat la o bilă critic echilibrată de 16 mm, care acum s-a diminuat puțin. Hai să vă arăt rapid peștișorul și să ne continuăm activitatea. Un frumos crap de lacul Sliv. Atât monturi, momeli, cât și nada ce o folosesc în această partidă o să vă arăt, așa că rămâneți alături de mine până la final. Suntem în a doua dimineață, lucrurile până acum au decurs destul de bine. Ieri pot să zic că cel mai mult am căutat zonele unde peștii se hrănesc mai bine, puncte unde pot produce mai rapid trăsături. Nu pot să spun că am găsit ceva exact. Pești am prins, aproximativ 10 bucăți. Au intrat atât pe punga solubilă cât și pe momitor. Un număr mai mare de trăsături a fost pe punga solubilă și asta pentru că cu punga am reușit să ies puțin mai în față decât cu momitorul. Pescuitul a fost unul destul de dificil ieri și asta pentru că am avut un vânt destul de puternic care i-a bătut în față. Din cauza asta și lansatul sau năditul iarăși a fost cu dificultate, pot să spun. În momentul de față am avut o nouă trăsătură, o trăsătură care a venit pe momitor. Hai să reușim să scoatem și peștele afară. Gata, este al nostru. Are o oglindă frumoasă care a poftit la o bilă critic echilibrată de squid, rețete pe care puteți regăsi pe canal. Aici vă arăt și montura, momitorul pe care mai am
puțină nadă pe el, pila critică echilibrată, care este și puțin solubilă. Aici este și peștișorul, o superbă oglindă de lacul Sliv. Montura pentru bag sau pungă solubilă este una destul de simplă. Este compusă dintr-o bucată de litcor, un plumb de 90 de grame, un plumb cu tijă și un forfac din fir textil, fir foarte suplu, de aproximativ 10 cm. Cârligul este unul destul de mic, un numărul 8 aproximativ. Mai exact este modelul de la Hirisi, numărul 2. Cârlige care, sincer să vă spun, le folosesc de foarte mult timp cu rezultate foarte bune. Nu se dezduiesc, înțeapă foarte bine peștii. Mai multe detalii despre această montură, modul cum este confecționată, găsiți pe canal. Momeala pe care o folosesc la cârlig este un coeles critic echilibrat de 16 mm. Nu mai este din Belacean, este din cealaltă rețetă pe care o testez de ceva timp, Skills și condimente, rețetă pe care o puteți regăsi pe canal. Punga solubilă este și ea una destul de simplă. Ea este compusă din mix de boiles, este și el tot mixul de la Skills și condimente. Adaug prima dată puțin mix pe fundul pungii, după care montura, peste încă puțin mix, după care îl bătătoresc destul de bine. Fixez plumbul chiar pe mijloc pentru a avea o aerodinamică foarte bună în lansare. După care adaug un mix de pelete de diferite dimensiuni, de la 2 la 6-8 mm. Totul este bătătorit foarte bine. Iar peste mai adaug încă puțin mix. Compactez punga foarte bine. Astfel, dacă ea este mult mai compactă, se duce mult mai bine, are o aerodinamică mult mai bună în lansare. Urmează să o strângem destul de bine la capăt, iar aici o umezesc și o răsucesc. Un alt aspect foarte important sunt colțurile pungii, care trebuie și ele bătătorite, tot pentru aerodinamică. Și astfel montura este gata de lansare. Așa arată punga solubilă. Montura o să fie atașată de linia principală prin buclă în buclă. O modalitate pe care la fel și o puteți regăsi pe canal. Momitorul se pare că ia avans față de punga solubilă. Momitor cu care pescuiesc în jurul patului de nadă pe care l-am construit. Am nădit aseară puțin cu spombul și astăzi de dimineață o nădire cât mai precisă, cât mai exactă. Astăzi pe punga solubilă nu am avut lăsături, doar pe momitor au venit în jurul patului de nadă. Am mutat și punga solubilă în jurul patului de nadă,
pentru că mai mult am pescuit cu ea, o să zic, pe intercepție. Pe intercepție unde ieri a dat rezultate mult mai bune decât momitorul, punga solubilă. Peștele pare a fi unul destul de bun, un luptător. Sper să reușesc să-l scot afară. Să vedem cât de mare o să fie. Am reușit să aducem peștele la mal. Pare a fi unul ușel. Haide. Haide un cioc. Haide un cioc. Bravo! Bravo! Am făcut o mică modificare și anume la momeala de la cârlig am pus o critică de belacean care într-adevăr produce pești mari. Aici e și momeala și momitorul, făina de porumb fermentată. Hai să vă arăt și peștișorul, sper că s-a liniștit și pot să vi-l arăt. Este un șui de aproximativ 11-12 kg, le estimăm noi. Nu o să-l mai cântărim acum. Mulțumim pentru vizită. Să-i dezinfectăm puțin și rana. Hop. Liniștește-te puțin. Iar acum să eliberăm. Nada pentru momitor este și ea una foarte simplă, o nadă în care baza este făina de porumb. Ce o să folosesc este făina de porumb pe care am fermentat-o. Modul de fermentație al acestei făini îl regăsiți pe canal, el nu este postat de foarte mult timp. Adaug puțină făină fermentată în nadă. Peste ea o să mai adaug altă făină de porumb, de data aceasta este făină uscată. Această făină mă ajută pentru ca nada să se desfacă mai ușor în apă. Acum amestec totul foarte bine. Peste această făină o să mai adaug lichid de hidrolizare, atât din ficat, cât și din pește. Lichide care pe o apă rece, cum este acum o apă care are un 6 grade, 7 grade, atât ne-a arătat pe termometru, sporesc atracția oricărei nade. Acum peste toată această compoziție o să adaug puțin mix de boiles, mix care o să mă ajute să leg compoziția foarte bine. Adaug doar atât încât compoziția să devină foarte compactă, să se lege foarte bine, să stea bine pe momitor. În loc de acest mix poți să folosești orice altceva care leagă compoziția foarte bine, chiar și un simplu TTX, un lapte praf, o făină de soia sau orice alt ingredient mult mai simplu. Eu folosesc mixul de boiles pentru că așa ceva am la mine. În plus, el oferă o atracție mult mai mare și asta pentru că conține ingredientele solubile care oferă peștilor atracție, bineînțeles. O să mă grăbesc puțin pentru că se pare că vine ploaia. Cam asta este nada. Ea o să fie mult mai compactă pe măsură ce ingredientele o să tragă foarte bine lichidele
și astfel o să stea foarte, foarte bine pe momitor. Însă din această nadă o să mai fac o alta cu care practic o să acopăr momitorul, o altă nadă care se desface foarte rapid în apă pentru a avea o atracție mult mai mare. Într-o altă găleată am adăugat puțină nadă, cum am făcut, cum am preparat. Peste ea o să mai adaug puțină făină fermentată. Cred că este suficient. O amestec foarte, foarte bine. Acum este suficient, ea este o nadă destul de moale. Ce am practic aici, aceeași nadă care are aceeași componență, însă una este foarte compactă, care stă foarte, foarte bine pe momitor, iar cea de-a doua este una mult, mult mai moale, care se desface foarte rapid la contactul cu apa. Același momitor, am mai produs încă o trăsătură, de data asta un crab comun. Care se pare că pe ziua de astăzi ia puțin avantaj față de punga solubilă, pungă la care nu am avut prezentări pe ziua de astăzi. Hai să vă arăt peștișorul. Un mustăcios frumos. Vremea este una mult mai rece pe ziua de astăzi. Un vânt care bate destul de bine. Un vânt rece de primăvară. Ce nervos a fost. Montura pentru momitor este și ea una destul de simplă. Un momitor care are 40-50 de grame, un segment de lead core care este atașat de linia principală din buclă în buclă, cu capăt o agrafă rapidă, iar rigul este unul dintr-un textil foarte suplu, foarte moale, de aproximativ 6 cm, un rig scurt care este cel mai eficient la o astfel de montură cu momitorul, pentru că momeala de la acrylic stă tot timpul în apropierea momitorului. Cum confecționez această montură puteți regăsi un videoclip mult mai detaliat pe canal. Nada folosită pe momitor este alcătuită din două componente diferite. Practic este aceeași nadă, doar că este umectată, să spun, diferit. Primul strat, o nadă compactă, care stă foarte, foarte bine pe momitor, ea se desface în apă, încet, pe care o strâng foarte, foarte bine, pentru a rămâne și a avea tot timpul puțină nadă în jurul momitorului. Iar aici, a doua parte este nada umectată mult mai tare, care se desface foarte rapid în apă și cheamă peștii mult mai rapid la masă. O să adaug puțin peste, puțină nadă, o adaug foarte mult. Strâng destul de bine momitorul. Astfel, chiar și pe o apă foarte rece, am o nadă care lucrează foarte rapid în apă și o alta care așteaptă peștele la masă. Peste toate acestea mai am un trick. O să mai adaug puțin lichid hidrolizat
care în apă o să transmită semnale rapide către pești. Asta este momitorul care astăzi ne-a adus rezultate foarte, foarte bune. Acum hai să-l trimitem la apă să reușim o nouă captură. Trăsătura a venit destul de rapid, a durat aproximativ 15-20 de minute când am depoziționat lanceta. Peștele este în acoperirea malului, peștele. Gata! Al nostru! Hai să vă arăt peștișorul, care de data asta este unul mai micuț. Este foarte binevenit. Același momitor care astăzi a făcut diferența față de punga solubilă. La o critică de 16 mm cât și condimente. Pescuit primăvara, de o apă foarte rece, de doar 6-7 grade, cu minus 2 grade în prima zi de pescuit și 20 de grade în ultima zi de pescuit, cu pești foarte mofturoși. Am reușit totuși să am o partidă foarte bună de pescuit. În prima zi am căutat un răspuns din partea peștilor, ținând cont de temperatura apei. Am evitat să nădesc, răspuns care a venit pe punga solubilă, care a avut un avantaj considerabil. A doua zi, văzând că peștele se hrănește, am început și nădirea treptat. Chiar seara am făcut o nădire destul de consistentă cu file solubile. Astfel trăsăturile au venit din ce în ce mai consecutive, pot să spun. Chiar azi noapte am avut trăsături constante și chiar pești care au eliminat boile sol. În astfel de condiții, momitorul a trecut în avantaj, reușind să produc cele mai multe trăsături. Atât năditul cât și pescuitul l-am făcut clipsat, un pescuit care spun eu că a făcut diferența în această partidă de pescuit. Am avut un număr foarte mare de trăsături, iar indiferent ce am pus la lic, că a fost critică de 16, 20 sau solubilă de 20 de mm, trăsăturile nu au întârziat să apară din momentul în care peștii au început să caute boile sul. Iată cum și o simplă făină de porumb poate să-ți facă o partidă foarte reușită de pescuit și asta dacă știi să o pui în valoare. Până la următoarea aventură la pescuit, vă salut pe toți și vă spun fire întinse tuturor!